ziua tuturor și astăzi ne jucăm Your Voice Zoo. Deja am cumpărat primul animal și îl numim Ducky Nebun. Sau... gata, am un nume mai bun. Și... Și începem. Rațele înarmate! Rațele înarmate! Rațele înarmate! Rațe... Da. Ok. Rațele înarmate! Rațele înarmate! Rațele înarmate! Aceasta este partea 1. Rațele înarmate! Hai să vedem cât costă asta. 30. Oare există vacă? Stai, am o idee. Bună ziua, eu sunt pe Temu. Bună ziua, eu sunt pe Temu. Bună ziua. O să fie episoade lungi. Rațele înarmate! Hai să vedem ce mai cumpărăm. Da, tem. Hai să mă gândesc la ce să facem. Perfect. Ok, hai să cumpărăm un animal și ăsta o burcă. Nu mai am nas. Păreri. Hai să luăm pe următorul. Pinguinul. Am ce bun. Grazie, sono un carabessone. Grazie, sono un carabessone. A ieșit. Grazie, sono un carabessone. Ok, hai să vedem. Hai să vedem. Bună ziua, eu sunt pe Temu. Rațe
Rațele n-ar bate! Rațe! Rațele n-ar bate! Rațe! Rațele n-ar bate! Rațe! Rațele n-ar bate! Rațe! Rațele n-ar bate! Vulpea fără nas! Păreri! Vulpe! Rațele n-ar bate! Rațe! Vulpea fără nas! Rațele n-ar bate! Ia asta, hai să-l vedem. Grazie, sono un carabessone. Grazie, sono un carabessone. Ia, bun. Nu mă las. Cum să-i facem? Sincer, chiar nu știu cum să-i facem. Bună tuturor! Astăzi nu știu ce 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 facem. Și ne vedem pe partea a doua.